Bun venit la Odivu, podcastul în care vorbim despre motivație, sens și reconectare profesională. Eu sunt Raluca Răduță, coach transformațional și consultant în design thinking. În episodul de astăzi vreau să vorbesc despre ceva ce probabil că știi deja, dar aș vrea să îți reamintesc. Este un adevăr simplu, dar greu de acceptat uneori. Soluția se află numai și numai în mâinile tale. Da, știu deja ce gândești. Dacă ești într-o perioadă grea, cu mult stres, cu task-uri repetitive, care îți produc un gol interior sau poate lucrezi într-un mediu de lucru toxic, faptul că soluția se află în mâinile tale poate suna ca un clișeu. Dar te invit să rămâi cu mine câteva minute, pentru că vom explora împreună firul acestei idei și cine știe, poate chiar la sfârșitul acestui episod vei simți cu toată inima că soluția se află la tine. De multe ori, în timpul sesiunilor de coaching, pun întrebarea: care vrea să fie obiectivul tău pentru următoarele 12 luni? Și de multe ori răspunsul este: nu știu. Și asta se întâmplă nu pentru că persoana din fața mea nu este capabilă să seteze un obiectiv pentru următorul an, ci pentru că este mult prea obosită, presată, copleșită. Iar a nu ști ce îți dorești peste 12 luni în aceste condiții este absolut normal. Într-o stare de dezechilibru emoțional, este aproape imposibil să-ți imaginezi clar viitorul. Creierul tău se află într-un mod de supraviețuire, nu de creație. Te zbați să ajungi la finalul săptămânii, nu să știi care este obiectivul tău pentru următorul an de zile. Dar dacă chiar acesta este obiectivul tău pentru următorul an, să ai claritate ca peste un an de zile să știi încotro să o apuci din punct de vedere profesional. Iar asta înseamnă să obții acel echilibru emoțional zilnic care îți va permite să ieși din modul de supraviețuire și să intri în modul de creație. Deci primul pas nu este să-ți faci un plan pe un an sau pe 5 ani, este altul, mult mai blând și uman, să îți creezi un spațiu mic, sigur, dar în care să îți recapeți controlul. Așa că, ce poți face săptămâna aceasta pentru a te simți mai bine? Pentru a-ți recăpăta echilibrul emoțional și automat acel spațiu din care poți crea, din care poți să vezi numeroase oportunități. Ce poți testa? Ce poți învăța? Ce conversație la locul de muncă ți-ar aduce mai multă claritate? Cum ar fi să nu îți dorești să știi tot, ci doar să explorezi, să încerci, să greșești și apoi să ajustezi? De aceea, în condiții de stres și presiune, mai degrabă găsești soluții punctuale în fiecare zi, în fiecare săptămână. De aceea, în loc să stabilești ce vrei să obții la finalul unui an de zile, cum ar fi să îți stabilești obiective săptămânale și lunare, de care să ții cont și pe care să le revizitezi periodic, tocmai pentru a restabili acel echilibru emoțional care îți permite să intri în starea de creație. Doar că vreau să-ți mai spun ceva foarte important. Acest obiectiv setat săptămânal și lunar este numai și numai în mâinile tale. Poți să ceri ajutor din partea celor din jur, poți să ai parte de suport, poți să rămâi curios la diverse moduri în care poți rezolva problemele tale. Dar persoana care trebuie să acționeze ești tu, persoana care are soluția ești tu. Și vreau să spun un secret. Știu că ai deja soluția, pentru că ai trecut prin atât de multe lucruri, iar când ai trecut prin lucrurile și situațiile respective, ai avut resursele necesare pentru a face față. Doar gândește-te puțin. Și sunt sigură că încă ai acele resurse. Ce îți trebuie sunt pașii mici, mini-obiectivele și să îți setezi mici borne ca să vezi progresul. Pentru că de cele mai multe ori uităm să privim progresul zilnic și săptămânal pe care îl avem. Ne uităm doar la un obiectiv măreț și uităm să vedem și să sărbătorim micile victorii pe care le obținem. Și în felul acesta ni se pare că nu progresăm și mai degrabă eșuăm în dorința noastră de a atinge acel obiectiv măreț. De aceea zic, mai întâi să pornești cu lucrurile mici, să înțelegi care sunt punctele tale forte, să le vezi nu doar din perspectiva ta, ci și din ochii celor care te cunosc, să descoperi acele lucruri care se repetă în modul în care oamenii te descriu, care sunt acele calități și gesturi ale tale care lasă urme bune în jurul tău.
În felul acesta îți construiești cu blândețe povestea ta profesională. Povestea aceea care nu este despre, nu știu ce, titluri pompoase, ci este despre cine ești tu cu adevărat, ce te diferențiază, ce vrei să oferi din punct de vedere profesional locului de muncă în care te afli, ce îți dă sens. În felul acesta îți construiești povestea ta profesională într-un spațiu de încredere, dintr-un spațiu de încredere în forțele tale proprii, nu dintr-un spațiu de aroganță. Iar când știi cine ești, când ești conștient de punctele tale forte, dar și de ceea ce mai ai de îmbunătățit, progresul nu mai reprezintă o presiune. Este un proces pe care îl vezi, un drum pe care îl construiești zi de zi, cu pași mici, dar cu repere clare. Și exact așa cum ziceam și la început, soluția e la tine. Tu decizi de unde anume începi. Dar de ce spun că acesta este adevărul incomod? Pentru că soluția nu este la nimeni în afara ta. Pentru că ai mai fost în situații grele și ai găsit o cale de rezolvare. Pentru că ai toate resursele, chiar dacă nu le vezi foarte clar astăzi. Pentru că ai voie să ceri ajutor, dar nu să aștepți salvatorii. Pentru că știi care este următorul pas, chiar dacă poate acum în acest moment nu ai curajul să îl faci încă. Soluția nu este un plan perfect, este o acțiune mică care te scoate din starea de stagnare. Acea acțiune din care vei învăța săptămână după săptămână. Și mai este ceva. Când începi să acționezi, chiar și cu acei pași mici, încrederea în tine crește. Îți dai seama că poți. Îți dai seama că poți ieși din blocaj, pentru că nu mai simți că viața ți se întâmplă și tu doar reacționezi, ci îți dai seama că tu construiești propria ta direcție. Și în felul acesta aduci și echilibrul în viața ta și aduci și acel spațiu de creativitate și de libertate de a avea opțiuni. Așadar, adevărul incomod e simplu. Nimeni nu poate face pasul în locul tău, dar odată ce îl faci, totul se va schimba. Dacă te regăsești și tu într-un astfel de scenariu și vrei să explorăm împreună cum ai putea să construiești drumul tău profesional de acum încolo, îmbinând full-time jobul cu proiectul personal poate, scrie pe hello@ralucarăduță.com. De asemenea, găsești mai multe resurse pe ralucarăduță.ro. Până data viitoare, amintește-ți, claritatea nu vine din gândire excesivă, vine din acțiune, din curaj, dintr-un mic pas făcut cu intenție. Îți mulțumesc că ești aici și nu uita, nu ești un robot și nu ești leneș, ești un om și motivația ta are nevoie de grija ta, nu de critică. Ne auzim curând. Rock it with grace.